Bine v-am găsit, micuții mei prieteni! Sunt Aur, Balaur! Bine ați venit la Povești pentru copii cu Aur, Balaur! Ce bine îmi pare că sunteți astăzi cu mine! Astăzi vom citi o poveste foarte frumoasă și îndrăgită de foarte mulți copii. Se numește Mica Sirenă. V-ați așezat comod? Da? Haideți să începem! Mica Sirenă. A fost odată ca niciodată, la marginea mării, un regat minunat, locuit numai de sirene. Apa era așa de limpede încât părea de cristal. Pe stânci, o mulțime de scoici în culorile curcubeului se închideau și se deschideau odată cu fluxul și refluxul, fiecare dintre ele ascunzând o perlă atât de prețioasă, încât l-ar fi făcut chiar și pe conducătorul celui mai bogat regat să pălească de pismă. În adâncul cel mai adânc se afla castelul regelui sirenelor. Regele avea 6 fiice. Fiecare dintre ele era frumoasă, dar Mezina era de departe cea mai frumoasă dintre toate. Pielea ei era pură și catifelată ca o petală de trandafir, iar ochii erau albaștri ca o lagună. Din nefericire, mama fetelor murise la puțin timp după nașterea micii sirene, iar aceasta fusese crescută de bunica ei, respectată în întreg regatul, care o iubea nespus. Mica sirenă era o copilă ciudată, tăcută și singuratică. În vreme ce surorile ei se jucau neîncetat printre alge cu peștii și delfinei, ea își petrecu timpul visând. Vai, suspina ea, de ce nu am și eu picioarele asemenea ființelor omenești, ca să pot alerga pe plajă și pe pajiști? În loc de picioare am coada asta hidoasă de pește și trebuie să trăiesc sub apă. De fapt, micii sirene îi stătea foarte bine cu solzii ei de argint, care străluceau când razele de soare pătrundeau prin apă. Într-o bună zi, bunica ei îi spuse: "Când vei împlini 15 ani, vei fi lăsată să te ridici la suprafața mării. Vei putea sta pe o stâncă, în lumina lunii, ca să privești la corăbiile care trec." Aceste cuvinte o făcură pe mica sirenă să viseze și mai mult. Doamne, ce mică era! "Am doar 10 ani. Va trebui să aștept 5 ani îndelungați înainte de a descoperi pământul." Odată cu trecerea anilor, toate cele 5 surori ale micii sirene împliniră 15 ani. Când se ridicară împreună la suprafața mării și se stârni o furtună, înnotară dinaintea unor corăbii, îngânând un descântec vrăjitoresc. În acest timp, singură în camera ei, mica sirenă își aștepta rândul. Privind prin apa de un albastru întunecat, văzu strălucind câteva stele și visa. Visa corăbii, păsărele și dealuri înverzite. În cele din urmă veni și ziua ei de naștere. Frumusețea fetei îți lua ochii. Așa cum i se promisese, bunica îi împodobi frumoasele bucle aurii cu crin alb și o lăsă să înnoate la suprafață. Fără să piardă nicio clipă, mica sirenă își lua rămas bun de la regatul mării și țâșni în sus, tot mai sus spre cer. Inima îi era plină de bucurie, pentru că în sfârșit visul ei se împlinea. Când ajunse la suprafață, soarele tocmai apunea. Norii încă mai aveau irizări roz-aurii, iar luceafărul de seară strălucea deasupra ei. Deodată, ea zări, nu departe, o corabie mare. Pe punte, marinarii cântau și dansau. Fiind foarte curioasă din fire, mica sirenă înnotă spre hublourile corabiei și se ridică pentru a privi pe geam. Înăuntru, câțiva bărbați discutau, râzând și cântând în jurul unei mese bogate. Printre ei se găsea și un tânăr, foarte chipeș. Era un tânăr prinț, iar companionii lui îi serbau ziua de naștere. Prințul era atât de arătos că mica sirenă își simți inima bătându-i nebunește. Se îndrăgosti pe dată. Rămase timp îndelungat cu privirile lepite de hublou și cu ochii larg deschiși de admirație. Apoi, dintr-o dată, auzi un bubuit grozav. Vântul se înteți, iar corabia prinse să se clatine cu putere. Se pornea o furtună îngrozitoare.
Marea deveni neagră. Marinarii, intrați în panică, fugiră pe punte strigând: "Strângeți pânzele! Vira babord! Vira tribord!" Un trăsnet înspăimântător se întinse pe cer, urmat de un tunet zguduitor. Valuri uriașe se spărgeau pe punte, apa năvăli în cală. Deodată, mica sirenă îl zări pe prinț, căzuse în apă și striga disperat după ajutor. Trebuia să-l salveze. Înnotă spre el cât putu de repede, îl prinse de brațe și îl trase la suprafață. Apoi, cu blândețe, ținu capul prințului deasupra apei și lăsă valurile să-i poarte pe amândoi spre țărm. Acolo, ea căzu într-un somn adânc, obosită, dar fericită. A doua zi de dimineață, mica sirenă se trezi odată cu răsăritul. Prințul era lângă ea, pe nisip, dormind liniștit. Ea îl găsi atât de chipeș, încât nu se putu împiedica să nu-i dea un sărut pe fruntea lui nobilă. Însă ziua devenea iarăși stăpână și mica sirenă trebuia să se întoarcă în regatul ei de sub apă. Înainte de a se scufunda, se mai întoarse odată pentru a-l privi pe prințul pe care îl iubea. În acel moment văzu o fată apropiindu-se de tânăr. Fata se aplecă deasupra lui și îl trezi cu blândețe. "Nu va ști niciodată că eu am fost cea care l-a salvat," gândi mica sirenă cu tristețe. "Nu mă va recunoaște nici când." Lăsă să-i cadă o lacrimă și dispăru în mare. Dar după această întâmplare, în fiecare noapte, mica sirenă se întorcea la locul în care lăsase pe prinț și își cânta dragostea pentru el. Vocea îi era atât de plăcută, încât toate creaturile mării veneau să o asculte. Dar vai, prințul nu o auzea de fel. Castelul său era prea îndepărtat, iar mica sirenă nu putea merge mai departe de țărmul nisipos. Într-o bună zi, ea îi spuse bunicii ei: "Sunt gata să renunț la viața mea de sirenă pentru a-l face pe prinț să mă iubească. În seara asta am de gând să o găsesc pe vrăjitoarea mării și să-i cer să-mi dea picioare de om în loc de coada asta de pește. Astfel, voi fi în stare să străbat pământul pentru a găsi castelul prințului și a-i spune că eu am fost cea care l-a salvat și voi mai spune cât de mult îl iubesc." Bunica ei încercă în zadar să o facă să renunțe. Mica sirena era hotărâtă și a doua zi se îndreptă spre peștera magică unde locuia vrăjitoarea mării. Era o grotă întunecată, chiar pe fundul mării, unde razele soarelui nu pătrundeau niciodată, unde liniștea era mormântală, apa mohorâtă, iar peștii aveau o culoare cenușie, tristă. Când mica sirena ajunse la peșteră, vrăjitoarea mării îi spuse: "Știu de ce ai venit. Ești gata să renunți la viața ta dulce de sirenă doar ca să ai 2 picioare caragioase." Mica sirenă păli și îi răspunse: "Da, sunt gata. Iubesc un prinț și vreau să merg să-l caut în castelul său. Pentru asta am nevoie de picioare, așa cum au oamenii." Atunci, vrăjitoarea mării puse la fiert un ceaun imens. "Asta e licoarea de care ai nevoie, mică sirenă," spuse vrăjitoarea și întinse o ploscă în care puse lichid din ceaun. "Bea-o mâine dimineață, la răsăritul soarelui. Coada ta de pește se va despărți și vei avea 2 picioare. Apoi vei fi în stare să umble pentru a-ți găsi prințul. Dar ține minte, dacă nu vei reuși să-l faci să te iubească, în ziua în care se va însura cu o alta, tu te vei preschimba în spuma mării." Mica sirenă nu-și putea închipui un asemenea sfârșit. Cum ar fi putut prințul pe care îl iubea și pe care îl salvase să se însoare cu alta decât cu ea? Așa că lua licoarea magică și se pregăti să plece, dar pe neașteptate vrăjitoarea mării o opri și spuse: "Stai o clipă, drăguțo, dacă vrei licoarea asta, mai întâi trebuie să o plătești. Ai cea mai frumoasă voce din mare și va trebui să mi-o dai mie." Pentru o clipă, mica sirenă ezită, dar îl iubea prea mult pe prinț pentru a refuza, drept pentru care își deschise gura fin conturată. Folosind o lamă ascuțită, vrăjitoarea îi tăie limba. Mica sirenă nu mai putea nici vorbi, nici cânta. Înnotă spre plajă și așteptă zorile. Cum apărură primele raze de soare, mica sirenă deschise plosca și o goli dintr-o singură sorbitură.
Numai decât a avut senzația că o sabie îi străbate trupul. Se înclină de durere și căzu pe nisip. Îndată ce soarele se înălță pe cer, iar razele îi căldurase o îmbrățișară mai strâns, mica sirenă se trezi, dându-și seama că îi dispăruse coada de pește și că se preschimbase într-o fată adevărată. Treptat, distinse o voce blândă care îi vorbea. Era chiar prințul, a plecat deasupra ei. "Cine ești tu?" o întrebă el. Mica sirenă vrut să răspundă, să-i spună că ea era cea care îl salvase de la înnec și că îl iubea, dar apoi își aminti că își pierduse limba. Prințul o luă pe mica sirenă de mână și o duse la castelul lui. O îmbrăcă într-o rochie magnifică și o prezentă la curte. O numea mica mea descoperire și se purta foarte tandru cu ea, dar nici nu-i trecea prin cap să se însoare cu ea. "Țin foarte mult la tine," îi spuse el într-o bună zi, "pentru că semeni cu fata care mi-a salvat viața după o furtună îngrozitoare. M-a găsit când eram pe moarte, întins pe plajă, și în curând mă voi însura cu ea, căci ea e dragostea mea adevărată." Vorbele acestea îi sfâșiară inima micii sirene. Încercă să-l facă pe prinț să priceapă că ea era cea care îl salvase, dar, în ciuda strădaniilor ei, nu era în stare să silabisească nici măcar un cuvânt. Deznăjduită, mica sirena alergă înapoi pe plajă. Zilele treceau. La castel se făceau pregătiri pentru nunta prințului cu fata care îl găsise leșinat pe nisip. Stând singură pe o stâncă din mare, mica sirenă plângea amarnic pentru bărbatul pe care îl iubea. Știa că nu-l va putea face niciodată să înțeleagă și că își părăsise familia și își pierduse vocea degeaba. Sosi și seara nunții prințului. De pe stânca ei, mica sirenă privea luminile strălucitoare de la castel. Sărbătoarea se sfârși noaptea târziu, când tinerii miri plecară să se culce. În acel moment, mica sirenă simți o durere atroce. Trupul îi deveni ușor ca o pană și se sparse în mii de steluțe de argint. Văzu o mulțime de creaturi transparente plutind prin aer pe lângă ea și își dădu seama că se transformase în spuma mării, așa cum îi prezise vrăjitoarea mării. "Suntem fiicele aerului," îi spuseră creaturile transparente. "Întrucât inima ta a fost plină de bunătate, te primim alături de noi în lumea spiritelor." Acum că era invizibilă, mica sirenă zbură la castel și lăsă un ultim sărut pe fruntea prințului pe care îl iubea. Dintr-o dată s-a stârnit vântul și mica sirenă a fost purtată în cer pentru totdeauna. Sper că v-a plăcut povestea, dragii mei. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și ne vedem data viitoare. Pe curând!